Mai țineți minte bomboanele fondante, acele gustări mici, colorate și foarte dulci? Samsung Galaxy A22 arată ca o bomboană fondantă, însă este un telefon în toată regula. Bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube, unde astăzi vom discuta despre acest model de telefon, ce face parte din categoria Entry spre Mid-Range și se găsește pe piață undeva în jurul sumei de 8-900 de lei, evident în funcție de magazin, perioadă, oferte și așa mai departe. Hai să vedem despre ce este vorba și ce oferă Samsung în acest segment de preț și de ce Galaxy A22 pare apetisant. Însă cam așa arată ambalajul lui Galaxy A22. Nimic ieșit din comun, arată ca orice alt ambalaj de la Samsung pentru telefoanele lor din această zonă de preț. Culoarea telefonului este un lila violet, conform ambalajului, însă nu știu ce au făcut băieții de la grafică, pentru că aici pe ambalaj culoarea este cu vreo 3-4 nuanțe mai diferită. Uite, ceva de genul acesta. În orice caz, hai să lăsăm telefonul deoparte, să vedem ce mai avem aici în acest pachet. Una bucată încărcător este de 10W, 5V 2A. Mai avem un cablu USB Type-C Type-A pentru alimentare și transfer date și în final aici la baza cutiei mai avem și cheița pentru sertar. De asemenea, papetăria aferentă este în acest plic. Aceasta pare să fie hârtie reciclată, ceea ce îmi place foarte mult. De asemenea, și cutia este printată cu cerneală din soia. Și cel mai probabil și ambalajul acesta este reciclat. Băi, îmi place să văd asta. Chiar îmi place să văd. Vreau și la telefoanele mai scumpe să văd acest lucru, pentru că este un ambalaj. Doamne iartă-mă. Telefonul are un finisaj lucios pe spate, mat pe ramă. De asemenea, amprentele sunt vizibile, însă din fericire, datorită culorii, amprentele se văd doar la un anumit unghi. Pentru acest segment de preț, îmi place foarte mult cum se simte telefonul în mână. Este foarte bine închegat și nu-ți dai seama unde se îmbină plasticul de pe spate cu rama. Pur și simplu ai impresia că sunt făcute dintr-o singură bucată. De asemenea, bufferul, care este acea componentă dintre ramă și ecran, este foarte slim, foarte mic și nu îl simți atât de proeminent ca la alte telefoane. Butonul de power are încorporat și un senzor de amprentă și se află pe partea dreaptă, alături de butoanele plus-minus pentru volum. În partea superioară a telefonului avem o gaură pentru microfonul secundar, iar la baza acestuia avem grila difuzorului, mufa Type-C, microfonul principal și o mufă jack 3.5. Pe partea din stânga avem sertar. Nu este un sertar hibrid, este un sertar full. Putem să folosim două cartele și card micro SD. Am pornit telefonul, am făcut setup-ul inițial, iar acum să testăm senzorul de amprentă. 3, 2, 1 și... Ok, se deschide foarte repede, este foarte precis, trebuie doar să-l mângâi, nici măcar nu trebuie să apeși foarte mult. Hai să mergem acum mai departe către ecran. Avem un panou Super AMOLED la 90 de Hz. Asta înseamnă că animațiile sunt super fluide și îți va da senzația că telefonul zboară prin meniuri. 6,4 inch în diagonală, 720 pe 1600 de pixeli și o densitate de aproximativ 274 de pixeli per inch. Evident, pentru că este o rezoluție HD+, cu cât te apropii mai mult de ecran, cu atât elementele devin mai pufoase, să le spunem așa. În schimb, ecranul nu este rău absolut deloc pentru scroll pe Instagram, Facebook și alte rețele de socializare, vizualizare de videoclipuri pe YouTube și, de ce nu, chiar și pe Netflix. Și pentru că tot vorbeam de Netflix, Spotify și Facebook vin preinstalate. În ceea ce privește ecranul telefonului, mă declar mulțumit, nu am ce să comentez, este destul de luminos pentru a fi observat în lumina directă a soarelui și în momentul în care vrei seara să citești sau să te uiți la ceva, nu te vor durea ochii atunci când luminozitatea este destul de scăzută.
Hai să mergem mai departe să vorbim despre sistemul de operare. Avem ultima versiune de Android stabilă, adică Android 11 cu One UI Core Edition. Practic este o versiune de One UI mai light, mai slim să spunem așa, însă funcționalitatea de bază este aceeași cu cea pe care o întâlnim la flagship-urile de la Samsung. Însă dacă sunteți curioși să vedeți care sunt diferențele majore între One UI Core Version și One UI normal, am să las jos în descriere un link unde aceste lucruri sunt lămurite ceva mai bine. Mergem mai departe către performanța telefonului, unde în Antutu am scos 372 de puncte în single core și 1358 de puncte în multicore. Nu este un scor rău, mai ales că vorbim despre un Helio G80 cu 4 GB RAM. Telefonul nu se va lua la întrecere cu alte telefoane mid-range sau high-end, însă performanța este suficientă pentru a deschide Play Store, pentru a da apeluri, mesaje, a lua notițe, a sta pe YouTube și scroll pe rețele de socializare. În ceea ce privește gamingul, evident poți rula PUBG și Asphalt 9, însă experiența de gaming nu se va compara cu telefoanele ceva mai scumpe. Hai să vorbim acum despre camerele telefonului, însă înainte de acest lucru aș vrea să verific aplicația, să văd dacă există modul Pro. Și da, există, însă este modul Basic Pro, să spunem așa. Avem control doar asupra valorii ISO, white balance și compensația expunerii. Nu putem seta manual focusul sau timpul de expunere. În ceea ce privește hardware-ul, avem 48 de megapixeli f1.8 senzorul principal, 8 megapixeli f2.2 senzorul secundar cu lentilă ultra-wide și în final cele două camere f2.4 de 2 megapixeli macro și depth. Deși este un telefon entry-level, apreciez foarte mult că Samsung și-a dat silința să pună aceste inele circulare în jurul camerelor ca și element estetic pentru design. De asemenea, și blitzul are o ramă, să-i spunem așa, un element de design negru de jur împrejurul acestuia. Experiența foto a acestui telefon nu a fost foarte convingătoare. În cazul unor cadre simple și bine iluminate, precum semnul ruginit, lacătul sau floarea, senzorul principal reușește să capteze detalii și texturi fără probleme. Culorile sunt reproduse cu ușurință, iar saturația și contrastul sunt din nou foarte bune. În cazul unor scene mai umbrite, cadrele tind să aibă o tentă albastră, iar zonele mai întunecate pierd detaliu. Funcția de HDR este evident prezentă, însă rezultatul lasă loc de îmbunătățiri. Încercarea telefonului de a păstra un echilibru rezultă ori în zone supraexpuse, ori în cadre subexpuse, cu unele porțiuni aproape negre. Camera ultra-wide este cea care suferă cel mai mult de acest simptom. În ceea ce privește filmarea, senzorul principal poate înregistra imagini până la 30 de cadre pe secundă la o rezoluție maximă Full HD. Ca și în cadrul fotografiilor, expunerea nu este foarte precisă și se pot observa treptele de ajustare automată atunci când scena se schimbă. În cazul obiectelor filmate de aproape, zgomotul este prezent, iar focalizarea automată întâmpină dificultăți în a ține subiectul în clar. Reproducerea culorilor este bună în cazurile ideale, iar imaginea este stabilizată electronic. Camera pentru selfie are 13 megapixeli f2.2. Nivelul de detaliu nu este exagerat de mare, în schimb, cadrul este destul de echilibrat, fiind astfel suficient de bun pentru rețele de socializare sau apeluri video. Mergem mai departe către conectivitate și autonomie. Modelul acesta de Galaxy A22 este 4G. În schimb, pe piață există și versiunea 5G, dar aceea este ceva mai scumpă. Tot pe partea de conectivitate mai avem Wi-Fi AC 5 GHz dual band, Bluetooth 5.0, în schimb NFC-ul este absent. Asta înseamnă că nu poți face plăți cu ajutorul telefonului. Acumulatorul de sub capac este de 5000 mAh și se încarcă fast la 15W. În ceea ce privește anduranța lui, poți să folosești telefonul o zi întreagă de utilizare medie spre agresivă, fără absolut nicio problemă. Cam asta ar fi de spus despre Galaxy A22. Este un telefon interesant, este un telefon care se simte foarte bine în mână, însă are câteva minusuri pentru care
trebuie să-l penalizezi, să spunem așa, chiar dacă face parte din segmentul entry level. Absența NFC-ului. Din nou, nu mi se pare o tehnologie extraordinar de avansată și atât de greu de implementat chiar și pe genul acesta de telefoane. După cum am văzut, Motorola G30, din nou un telefon entry spre mid-range, avea acel NFC cu care puteai să faci plăți și care era destul de util. În ceea ce privește calitatea foto, personal aș merge tot pe Motorola G30. Chiar dacă unii vor avea impresia că renunță la interfață sau nu au o interfață atât de personalizabilă precum cea de la Samsung, dacă ești interesat de fotografie și ai un buget limitat, telefonul acela reușește să scoată cadre ceva mai echilibrate și puțin peste acest telefon. De asemenea, este un avantaj și rezoluția mai mare a senzorului principal. Ca să închidem aici, Galaxy A22 nu este un telefon rău. Este un telefon destul de simplist, fără prea mari pretenții, care se mișcă foarte bine, ceea ce apreciez foarte mult, iar ecranul de 90 de Hz în acest segment de preț este un plus, în ciuda faptului că avem o rezoluție HD+. Până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să vă dați cu părerea despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos și ne auzim data viitoare. Salut!